Astăzi, în ședința de îndată a Consiliului Județean Mehedin, s-a dat acordul de principiu pentru dotarea cu aparatură medicală performantă a Spitalului Județean de Urgență din Drobeta Turnus Severin. Prin dispoziția numărul 10 din 23 ianuarie 2015, Consiliul Județean Mehedin este convocat în ședință de îndată astăzi, 23 ianuarie 2015, ora 14, ședință care are pe ordinea de zi următoarele puncte. Proiect de hotărâre privind darea acordului de principiu pentru dotarea cu aparatură medicală a Spitalului Județean de Urgență Drobeta Turnus Severin. Spitalul Județean de Urgență Drobeta Turnus Severin are nevoie de aparatură medicală nouă care să înlocuiască aparatura din dotare, care este învechită, uzată atât fizic cât și moral, creând disfuncționalități în asigurarea serviciilor medicale. Astfel, valoarea proiectului este de aproximativ 1,8 milioane de euro cu TVA, iar proiectul constă într-o confinanțare de 20% din această sumă a Consiliului Județean Mehedin și restul aport al Ministerului Sănătății. Valoarea estimată a achiziției de aparatură medicală necesară Spitalului Județean de Urgență Drobeta Turnus Severin, conform anexei 1 la prezentul proiect de hotărâre, este de 1.715.700 euro cu TVA. În conformitate cu prevederile articolului 195.5 aliniatul 1 litera B din legea 95 pe 2006 privind reforma în domeniul sănătății, cu modificările și completările ulterioare, spitalele publice din rețeaua autorității administrației publice locale pot primi sume de la bugetul de stat și din veniturile proprii ale Ministerului Sănătății, care se alocă prin transfer în baza contractelor încheiate între direcțiile de sănătate publică și a municipiului București și autoritățile administrației publice locale, în subordinea cărora funcționează respectivele unități. B. Dotarea cu aparatură medicală în condițiile în care autoritățile administrației publice locale participă la achiziționarea acestora cu fonduri, în cuantum de minim 10% din valoarea acestora. Așadar, contribuția financiară a Consiliului Județean pentru dotarea cu aparatură medicală a Spitalului Județean de Urgență Drobeta Turnus Severin va fi de 20% din valoarea estimată a achiziției, respectiv 343.140.000 de euro cu TVA. Pentru a primi sumele de la bugetul de stat și din veniturile proprii ale Ministerului Sănătății, prima etapă care trebuie parcursă este aprobarea notei de fundamentare a Spitalului Județean de Urgență Drobeta Turnus Severin de către Consiliul Județean Mehedin și transmiterea acesteia către Ministerul Sănătății. Directorul Spitalului Județean Mehedin, Marinică Stoian, a explicat cum s-a ajuns la această sumă, care sunt prioritățile proiectului și consensul avut cu medicii și cu șefii de secții din cadrul Spitalului Județean de Urgență. Cea mai mare parte a aparaturii este învechită, depășită atât fizic cât și moral. Am încercat să facem o evaluare pe fiecare secție a necesarului de aparatură, care s-a transpus în acest material care a fost înaintat către dumneavoastră, în care pe fiecare secție am, împreună cu medicii din secție, cu șeful secției respective, am căutat ca să vedem ce aparatură este de strictă necesitate și bineînțeles că am transpus-o în acest material care a fost înaintat către Consiliu. Aici vreau să spun că am găsit foarte mare înțelegere, pentru că domnul vicepreședinte a făcut numai în ultimele 2 săptămâni 2 drumuri la București. Eu constat, eu nu spun nimic altceva și în urma discuțiilor care au fost, s-a văzut că ceea ce propunem noi poate fi fiabil, poate fi realizat, în sensul că în cursul acestui an, la nivelul Spitalului Județean, să fie aparatură de înaltă performanță, începând cu un computer tomograf de cea mai înaltă performanță, începând cu linii laparoscopice atât pentru sectorul de obstetrică, ginecologie, de chirurgie, de urologie, toate aparate performante, de ecografe performante, ecografe 3D sau 4D, care la nivelul maternității pot să pună în un diagnostic precoce în probleme ale fătului în perioada sarcinii. Ceea ce vreau să spun este că am cuprins toate secțiile din cadrul spitalului. Nu a fost neglijată absolut niciuna din secții. S-a făcut și ce realizări se fac. Ar fi mult de prezentat la fiecare, pentru că peste tot unde ne uitam, dacă ne uităm la fizioterapie, deși procedurile care se aplică acolo sunt foarte benefice în tratamentul bolnavilor, aparatura este de asemenea foarte veche, foarte depășită. Acolo se face o dotare completă
din punct de vedere al aparaturii de fizioterapie și în fiecare secție, repet, am încercat să cuprindem cu acordul medicilor din secția respectivă aparatura necesară ca, după dotarea spitalului cu această aparatură, să se poată face investigații de înaltă performanță. Alexandru Bălănescu, consilier local PSD și fost decan al Baroului Mehedinți, a intervenit în ședință pentru a clarifica toate aspectele, aducând precizări și modificări importante proiectului ca mehedințenii și Consiliul Județean să nu se trezească cu aparatură medicală la mâna a doua sau cu aparatură medicală de proastă calitate cu indici îndoielnici. Trebuie să fim atenți cum formulăm această hotărâre, pentru că cunoaștem ce se întâmplă în țară cu privire la comercializarea sau achiziționarea unor asemenea aparate. Din informările simple, noi știm că s-au cumpărat aparatură de origine chinezească, de origine turcească, care nu sunt performante, așa cum ne spunea nouă domnul director manager. Eu, cel puțin, nu am încredere în asemenea mărci. Și atunci, noi trebuie să reglementăm acest protocol de maniera în care Ministerul Sănătății să cunoască că participăm cu 20%, dar că vrem aparatură alta decât cea neperformantă. Și putem adăuga la hotărâre acest lucru. Și doi, în articolul 1, domnul președinte, cu privire la formulare, se dă acordul de principiu pentru dotarea cu aparatură medicală. Eu aș vrea să adăugăm și cuvântul nouă, aparatură medicală nouă a Spitalului Județean, fiindcă ei ne pot da aparate folosite, o lună, două, pe la tot felul de spitale de prin București de asta și care vor să-și cumpere alte aparate și ne le pot trimite nouă într-o evaluare făcută la nivelul altor situații. Deci, nu strică nimic dacă în această hotărâre noi spunem, adăugăm cuvântul la aparatură medicală nouă. De acord cu dumneavoastră. Deci, aș vrea să se facă această precizare pentru a nu exista niciun fel de confuzie și pentru a obliga Ministerul Sănătății, Direcția de Achiziții Publice, să se preocupe de nivelul acestor aparate. Au existat și unele contre în cadrul Consiliului între consilieri cu privire la propunerea ca aparatura să fie una de bună calitate, chiar dacă este mai scumpă, dar aceasta să fie una care să reziste în timp și care să salveze viețile oamenilor. Din punct de vedere al legislației în domeniul privind achizițiile publice, un astfel de amendament cred că îngrădește. E discriminator. Este discriminator și îngrădește participarea la o astfel de achiziție. Noi discutăm un lucru care nu ne privește pe noi, că trebuie să fie foarte clar. Procedura de achiziție publică se va desfășura de către Ministerul Sănătății, nu de către noi. Iar eu am încredere în Ministerul Sănătății, care are tot interesul să doteze spitalul nostru cu aparatură medicală nouă, de cea mai bună calitate. Pentru dotarea cu aparatură medicală nouă, pentru a exclude orice echivocitate, așa, conform aparatură performantă în domeniu, de origine provenind de la firme cu autoritate în domeniu. Sau consacrate în domeniu. Sau cu experiență în domeniu. În această situație, eu propun să rămânem la prima formulare a domnului președinte Bălănescu, respectiv aparatură medicală nouă, urmând în acordul de principiu, urmând că atunci cum va trebui să dăm aprobarea. Suntem la acord de principiu. Atenție, nu ține loc de Bun, atunci am retras și eu